Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal. Și sunt aici cu prietenul meu și fratele meu, Rexy. Salutare! Și o să aveți linkul lui în canal. Dacă știți să punem. Da. Ok, și sunt Rambo și este la primul nostru episod. Da, filmează și el aici. Da, sunt Rexy, Spino, fratele meu. Și astăzi ne jucăm Roblox. Pe Prayer Extinction, pentru că de ce nu? Da. Sau de ce da? Da, din perspectiva mea. Și da. Ce pot să zic? Răule. Să aveți o zi bună. Da. Și da, mi s-a încarcat și mie telefonul. Și mie. La fel. Și cum a fost săptămâna voastră? Rareș, ne schimbăm dinozaurii? După ce m-am muncit atât de mult să facem toate astea. Rareș, ia uite aici. Ia uite drifturi. Ia uite. Da, ia uite. O, da, și dacă mă întrebați de ce avem... De ce avem... Da, eu schimb dinozaurul. You're just like me. De ce avem numele astea? Pentru că... Astea sunt conturi vechi de dinainte să ne apucăm noi de YouTube. Și da. Da. Mai mult o să vorbească Rexy pe aici, că eu nu prea sunt cu vorbitul. Da, eu am mai avut încă vreo 2 canale. Am mai avut și eu odată un canal în care am postat o dată pe zi și nu știu de ce, dar mi-a șters YouTube contul, scuze. Ce ne facem? Ce ne facem din el? Cosmo. Și dacă vă întrebați de ce am eu atât de mulți dinozauri și Rareș are puțini, o să vă lăsăm un link las un link la canalul lui ca să vedeți câți dinozauri are el. El are vreo sub 10. Hai că da. 2, Da. 4, 6, 8, 10, 11. Da, mă. 2, 4, 6, 8, 10. 12. Ce? Eu cred că am vreo 20 de dinozauri. 2, 4, 6, 8, Clar. 2, 2, 10, 4, 6, 8, 2, 4, 10, 6, 8. 12, 14, 16, Bă! 18, 2, 2. 4, 6, 8, 10. Am 10. Și mai Nu bine. pot să cred. Oricum. Deci ne facem Cosmo, da? Cosmosoceratops. Te-ai spălat? Da. M-am spawnat în... De ce? Nu. M-am spawnat lângă 2 stiracozauri. Napache. Sinoceratops, scuze. Napache, totuși. Ei bine, măcar sunt erbivori și nu. Ia vedem unde te istorie. Și nu uitați să dați un like și un subscribe la acest canal, să avansăm cât mai repede. Să nu uitați să dați un like și la canalul lui Spino pe nume. Spino. Da. Dăm-ți pe Spino World. Spino World. Da, eu mi-am pus Rexy World. Și mâine o să Deci noi când filmăm e duminica acum. Și vreau să zic, mâine o să apară un episod de Minecraft și după aceea o să apară episodul ăsta. De asta m-am încurcat atât de tare. La mine nu cred că o să apară episodul Minecraft. Nu știu. Minecraft. Nu știm pentru că Oricum. noi am început seria asta pe canalul meu și bine, ce pot să zic. Am mai avut mai făcusem o serie și cu Roblox, gen cu un episod, dar da, nu s-a încărcat. Ce pot să zic, noroc. Bă, o să vă spun.
Bă, frate. Hm. Bă, la spawn, cred. Ce spawn? Să? Unde te-ai spawnat, frate? Acolo unde ne-am spawnat și la spawn era nu știu ce carnivor. Vin la tine. Ok, revenim după ce ne găsim, ok? Mhm. Ok? Frate, mișcă-te. Ești în apă? Nu, dar nu pot să pun pauză. Haide, apasă acolo, și pe jur. Ce era să înjuri? Ce era să înjuri? Nu, frate, nu vrei. Aha. Frate, nu jur. Ce mi-ați mă abonați? Ce mi-ați mă abonați? Rareș Frate, nu se închide! Rareș e un capro pe aici. Cine e Rareș? Scuze. Cine frate Rareș? Rexy. Așa, E un da. capro prin zonă. Așa, mai da. Un capro full adult. Ce pot să zic? Am belit-o. Ce? O să văd abonații ce s-a întâmplat. Pentru că mor. Deci am trecut râul și apoi și ce mi-am dat seama? Mi-am dat seama, iată. Mi-am dat seama. Mi-am dat seama că mă duceam înapoi de unde m-am întors. Oh. Și în loc să trec râul bun, gen în loc să trec pe partea bună, eu treceam de unde m-am întors, că am crezut că m-am întors greșit. Și am Rareș. trăit pe stâncă. Da, pe stâncă e unul de la noi de grup. Da. Din pack. Eu sunt liderul pack-ului. Meu? What? Și? Ce e dacă... Ce e ăla? O, da. Pe mine mă cheamă GG sau cum? GGG E 1, 2, 3. Și pe el IRG. Aoleu, cred că ți ia toată viața să-mi citești numele. Nu, I 6 RH 8 5 E. O să vezi, dacă vreți să ne faceți prieteni pe Roblox, vă lăsăm noi numele în Da. descriere ca să le copiați și să le dați paste acolo. Da. Dacă se poate, nu știm încă. Nu știu dacă se poate să nu. adaugă ceva. Da. Oricum. Uite-l Rareș pe amicul nostru. Amigo? Da. Stolo Gigi Inmeut. Dar ce pot să zic? Cele mai astea cum se numesc? Nume. Cele mai nume ever. Nu. Cele mai originale nume. Bagin. Ce? Nimic. Bagin? Ce? Bagin. Nu. Nu. Bagin. Cred că tipul ăsta a văzut ceva pericol. De ce? Păi ia uite megalozaurul. Aoleu. Bă, Ia uite. scuzați-mă acum. Ia uite. Ia uite-l frumosul cum fuge înspre noi. Bă, nu glumești? Nu. Mamă. Bagă mare. Rareș, ăsta-i pasul meu. Ăsta-i în coada mea. Ăsta e la o mușcătură distanță. Mamă. Eu trec rău. Bă, frate, eu trec rău singur. Ce face prietenul nostru? Bea apă, că el nu știe. What? Ok, papa. Ce Papa, poți să- amigo. Mă, megalozaurul în spatele lui și el nu-l vede. Nu e. Tu nu vezi o lumină roșie flicăritoare? Și ceva negru? Acum, zile trebuie să vină! Mamă, cred că m-a mușcat țărâna. Andrei! Ia uite-l! Opa. Bun, safe. Eu nu sunt safe.
Ăla vine după, nu vine după ăla. Tu știi că ăla notă, nu? Ăla știe să note, știi, nu? Ăla v-am pupat. Mă pupă la caca. Mă pupă la caca. Vorba lui mă, ce pot să zic? O, da, dacă sunteți minori, nu căutați moșii. E în coada mea. Mamă. Deci, cum v-am zis, dacă sunteți minori, M-am nu mâncat. sau dacă aveți sub, nu știu, Megalozaur. 12-16 ani, așa, nu vă uitați la Moșii Foca pentru că înjură foarte tare și ori cu acordul părinților, ori dacă aveți mai mult de 12-16 ani, să vă uitați pentru că, da, nu vorbesc prea frumos și Auzi, dar de ce nu există un pack chat nu știu. în care să poți vorbi doar cu membrii din chat? Sau de ce nu există pe Brawl Stars? De ce să scoți opțiuni? Ce frate? Dilo! Ia treci mă mai încolo. I-am dat one shot. Ok. Avem ceva... ia uite frate pe fratele nostru Barahio. În serios, avem Barahio lângă noi. 1 e Sauroposeidon. Era. Ce mai pot să zic era? Lângă mine e un Deinoceros. Andrei? Dacă vine, Știi la cine mă... trece pe cealaltă parte că e mare T-Rex. Mort? Sau ce? Bă, ăla-i mort? Rareș, Ce? verifică-i postura. Păi, e cam așa și așa. Strâmb? Cam da. Atunci e mort. Ia uite-te. Da, e mort. Fiu, noroc cu... Și uite și un Sauroposeidon. Și avem și marea bestie. Care? Pe cine te omoară pe tine? Stai la omor. Nu! Ăla s-a despawnat, Gigelul ăla a plecat din grup, din pack. Stai cu a mai venit cineva? A mai venit cineva? E cineva om la noi în pack. Să ne trec. Auzi, eu ca Regaliceratops am fost într-o zi în pack cu un Gorgozaur. De uitați eu ce abilitate mă fac invizibil și acum pot să trec pe lângă oricine. Că nu te poți simți cu mirosul, nu? Ce miros? Păi, carnivorele pot să miroasă. Ce? Pot să adulmece. Ce? Erbivore. Cum? Nu-i corect. Bai? Ba nu! Rareș, eu am cel mai mare dușman al meu de făcut pace cu Care? apa. Am înțeles. Păi, trebuie să fac un duș până la tine. Eu am plecat. M-am blocat. Te văd. Gata, am la tine. Acum dă-i, tată, și notă că... Hai că... Da, noi punem pauză până ne găsim. Te-am găsit deja. Nu m-ai găsit. Nu, frate, ești pe aici. Da, poate mai vedea. Da, Rareș. Am înțeles. Da. Da, crezi că ești ceva negru. When it is bad luck. Ia uitați ce negreală era. Era ceva ce nu-mi place. Megalozaurul, nu? Da. Ce vrei? Și noi nu încercăm să fim rasiști, dar... Nu, gen, era negru culoarea dinozaurului, gen, și-a cumpărat skin-ul negru. Nu e skin, așa arată. Păi atunci
Păi noaptea e un avantaj extrem de mare, frate. Da, că-ți flicăresc ochii roșii. Adevărat. O să Auzi? stai printre flori, pe crouch. Printre flori, ha? Rareș, Printre flori, pot, alea roșii. în caz în care ne omoară cineva, eu mă fac diplodocus, vin și îl calc pe cap. O, da, el are o grămadă de dinozauri pentru că el... Se joacă foarte mult. Eu mă joc... Ai murit! Ce? Vine negru după tine? Ce e asta? Mm. Ce e asta? Ia dă-mi poză. Ce e aia? Arată puțin... Ce frate aia? Știi ce numesc eu asta? E... Un ceratozaur care e călărit de un bebe megalozaur. Bă, ăștia-s doi! Deci nu cred... Vine megalozaurul ăla, urâtul după tine. Megalozaurul ăla e viu. Și stă pe crouch. Zău, Da, ce bine că avea mâncare acolo. minți. Ai mă recunoaște că Nu minți. cred. Nu cred că mint. Minți, fiindcă este mâncarea ăla. E mort, Rareș, tu n-ai văzut că stă fix cu capul ăla, zici că... Ceratozaurul? Ce preț? Stă strâmb, Rareș, adică e mort. Și noi v-am mai zis... Din acolo? Nu. Normal că am ieșit, Rareș. Ai ieșit? Acum am intrat în alt lac, dar... Bă, frate, ai ieșit sau sală? Măcar ai ieșit și tu din ăla? Da. Bravo, frate. Auzi, dar noi de ce nu putem să sărim? Ia stai, mă, să văd eu călăriții. Deci, frate, Unde sunt ăia? nu știu, frate. Rexul! Ăla e mort, să mai zis odată. Uh, Rexul! și ăla nu e bot. Fiu. Fiu! Glumesc, e bot. Și vine după mine, aoleu, mamă. Ce ca fix aici? Vezi că ăsta dă damage de la nu știu ce distanță și te rupe. Fugi! Rareș, fugi! Pleacă, mă, că nici tu nu poți să-l atingi. Pleacă, că acum îl vezi că iese. Ia stai, mă. Ce mi-aș fi dorit să pot să... Ombale, A scos capul! Eu ți-am zis. te omorât și pe tine, nu? Vine ca un rechin după mine, efectiv. Rareș, lasă-l să te muște. De ce? Că eu nu mai am răbdare să te mai aștept. Frate, ce să... N-are nimic, că vin. Hai că-ți văd numele. Ai, bă! De serios! De ce mereu te fugărește ceva? Vedeți pe episodul de ce se întâmplă. I-am dat pita. Ești? Rareș, ia uite aici. Bravo. Lasă-l să te omoare. Stai că vine. Bă, eu îmi pierd 13% adult pentru ce, frate? Bă, dar eu am întrebare acum. Eu cam cum ar trebui acum să cam închid filmarea? Că ar trebui să... de fapt, ce fac?
O să ies după ăsta. Ok, închidem și un episodul, frate, că e de 12 minute. Și s-au întâmplat mai faze amuzante până acum, ce pot să zic. Ok, de la mine atâta pot să mai zic. Ne vedem data viitoare, adică cu Brawl Stars. Da. Ok. Dar pe episodul meu mai face? Bă, păi 20 de minute deja, deci cam atât trebuie. Ok. Cam atâta. Voi, gen, eu o să taia filmarea asta. Gen, cam atât. Atâta. Ai ieșit după joc. Da, știu asta. Deci ce pot zic? Eu sunt cam prost. Pe filmare vorbești rare. Nu, pentru că oricum taia filmarea asta. Poți să editez și la tine, frate. Cum editezi? Știu eu să editez, frate. Oricum, da, oameni buni, eu mă mai joc puțin ca Deep. O să editez eu faza aia. Și faza în care am vorbit puțin mai urât, pentru că nu o să vedeți faza când am vorbit urât. Să sperăm. Da, pentru că o editez, ți-am zis. Ok, acum trec la editatul video Da, clipului meu, păi dacă da, nu prea aș mai vrea să mă joc. Oricum, dacă e, mai facem un episod și ne vedem data viitoare în al doilea episod din jocul ăsta. da. Hai, papa. Stai. Ce? Oricum, o să vedeți pe episodul ăsta, vă zic acum, o să postez. O să postăm acum pentru că eu nu mai am spațiu și nici Andrei și nu mai putem să filmăm celelalte episoade, pentru că asta înseamnă să ștergem episodul ăsta. Da. Deci ne vedem cu episodul, ok? Da. Hai, pa, Pa, pa. toată lumea.